Ridică când rachetul, mă, pulă. Tombero, e la zbog. Tombero, mă, din cap. Îi dai Cuzma la ăsta ce negru. Domnul, dar ce s-a întâmplat pe malul Someșului? A fost găsită o blană de vicică. De fapt, s-a constatat că vicica a făcut baie și s-a întors acasă în pula goală. Vicica n-a fost de vină cu nimic, deoarece ea s-a dezbrăcat regulamentar pe malul Mureșului. De fapt, după aia a venit pompierii de la FUR ca să constate ce s-a întâmplat. Domnule pompier, aveți cuvântul. Păi, fută-l Dumnezeu să-l fută. Eu am venit, am găsit o bundă pe malul apii. Apoi, să-mi bat pula e, că eu n-am știut că dea cui. Eu am luat-o, am dus acasă, am gătat un cui. O dimineață bat pula el. O venit o jițol în pula goală la mine, e unul mu. No, a știu că ce-i baiul deja mi-a dat seama, într-adevăr, pe când am băut cafea, eu i-am dat bunda înapoi. Ne-am mulțumit frumos, o să trăiesc, domnule pompier. Eu am zis, bai pula măta, altă dată să merg cu slip. No. Și pe Raluca ai legătură. Vă mulțumim pentru transformatoare.